Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru vineri. Îmi era dor să filmăm așa cu mâinile, să nu credeți că este vreo filmare înregistrată și pusă de acum nu știu câți ani, pentru că anul trecut nu eram în data de 3 în ziua de vineri, deci asta așa, ca să știți. Am niște chestiuni de rezolvat și mergem câteva zile în formula aceasta. Dar important este că avem mesajele. Bun, în primul rând, ziua de vineri este cu o încărcătură extraordinar de mare din punct de vedere emoțional. Este o zi în care e bine să fim puțin atenți pe cheltuieli, pe bani, pe axa valorilor în general vorbind. Și de asemenea este o zi în care să știți că suntem puțin treziți la realitate, chiar privind partea fizică, partea materială a lucrurilor. Acum, na, soluții există, doar că e o bătălie așa pe cer, e un mic mare război acolo. Și așa cum spuneam, este bine să ne trezim puțin la realitate, pe partea aceasta materială, pe partea aceasta practică a lucrurilor. Cumva o să fie o zi sensibilitate versus materialitate, versus real. Și bineînțeles că soluția este undeva la mijloc. O să discutăm pentru fiecare în parte cam pe unde vine soluția în toată povestea asta. Și suntem în zi de 3, avem împărăteasa. Da, o zi în care ne concentrăm pe partea materială, așa cum am spus, pe confortul nostru, pe bani, pe plăcere și, bineînțeles, că energiile generale, lumea și cu spânzuratul sau putem să luăm tot împărăteasa. Este o zi în care vom începe să privim așa planul fizic, planul material dintr-o altă perspectivă. Cumva o să ne dăm seama că e nevoie să înțelegem că nu totul e doar materie sau nu totul e doar spirit. Cumva lucrurile sunt undeva la mijloc și poate să fie o zi de vineri în care ni se cere să avem grijă atât de corpul fizic cât și de corpul energetic. Asta pentru cei care sunteți mai spiritual din fire. Însă, în general vorbind, să știți că este o zi foarte bună pe a ne conștientiza poziția, a ne da seama unde suntem cu adevărat. Poate chiar este vorba despre a ne aprecia mai mult, este vorba și despre a alege cumva cu sufletul, a alege cumva pentru abundența noastră. Din punct de vedere emoțional, nu mă refer doar la bani, că repet, în ziua de vineri o să ni se arate că nu totul ține doar de bani sau nu totul ține doar de planul spiritual. Că asta este, trăim într-un univers dual, da, suntem și spirit și materie, deci trebuie să le împăcăm pe ambele, nu se poate să stăm doar într-o anumită direcție pentru că ne dezechilibrăm. Și discutând și de nodul sud acolo, care bineînțeles se află într-o poziție tensionată, aș spune eu, chiar cu luna, da, și luna face quadratură la noduri, cu alte cuvinte este o zi în general tensionată pentru toată lumea și este nevoie, repet, să găsim un echilibru, da? Să nu mergem în haos, pentru că nodul sud în balanță, să știți că poate să dezechilibreze foarte mult lucrurile și poate să creeze, de ce nu, un mic mare haos. Bun, cam atât în mare parte. O să discutăm mai multe pentru fiecare zodie, da? Așa că te invit să vezi și de la zodie și de la ascendent, te invit să vezi previziunile pentru luna noiembrie, pentru că este o lună cu adevărat interesantă în care spuneam eu că se cam stinge lumina și ni se cere să ne orientăm după intuiția noastră, după ceea ce știm deja, după experiențele pe care le avem deja. Și vreau să vă mai reamintesc și de concursul de pe paginile mele oficiale, Instagram respectiv Facebook, acolo unde poți să te înscrii și să câștigi acest pachet de tarot. Este un pachet foarte drag sufletului meu. Uite, îl și deschid. Te rog să intri acolo și vezi exact pe concurs, se numește giveaway, este o înscriere gratuită, trebuie să faci acolo niște lucruri, cum ar fi să mă urmărești pe Instagram și pe Facebook, să etichetezi 3 prieteni în postarea respectivă și să distribui postarea în povestea ta și să mă și etichetezi. Deci nu e complicat, durează foarte puțin și până pe 8 noiembrie, deci aveți timp să vă înscrieți, da? Că nu se știe, este o perioadă în care norocul poate să sară de acolo de unde vă așteptați mai puțin, da? Mai puțin. Bun, și vreau să vă mai arăt ceva, să vă mai reamintesc de un lucru, tot așa e gratuit.
Asta doream să vă arăt. Deci am băgat niște funcții noi, avem culoarea norocoasă. Pentru mine, da, n-am aprins internetul imediat. Pentru mine, spre exemplu, culoarea norocoasă pentru ziua de astăzi este argintiu. Da? Este argintiu. Numărul norocos este 34. Da? Am dat la culoarea norocoasă, citirea de viitor. Așa arată, trebuie să apăsați aici, da? Să se amestece cărțile. Da? Și avem pentru tine, pentru casă, da? Și, spre exemplu, pentru mine. Vreau să văd. Uite, așa. Pentru casă, aici îmi spune că primesc o veste bună de la un drum lung. Am scris pentru fiecare, deci este... Este interesant, iar în partea cealaltă, că tot m-ați întrebat și acum profit de faptul că filmăm cu mâinile ca să vă arăt. Da. Că unii am înțeles că nu ați înțeles cum se utilizează. Asta e parte de citire personalizată. Vedem energia generală. Ia uite, 9 de cupe. O energie bună. Da? Și trebuie să deschideți iar videoclipul, că altfel nu funcționează pe toate telefoanele. În care dorințele tale sunt îndeplinite. Te bucuri de ceea ce ai în jurul tău. Chiar totul se Da, și cam atât. Da. Te deschizi și să spun că te interesează în mod special ce gândește o anumită persoană, la care, mă rog, pe care ai avut-o în minte când ai deschis citirea. Această persoană studiază extrem de intens toate experiențele pe care le-a trăit cu tine. De asemenea, văd pe cineva... Bun, sperăm că ne-am lămurit, chiar am vrut să vă arăt, am zis că profit de chestia asta, sper că n-am făcut introducerea prea lungă. Bun, dragilor, hai să vedem exact ce se întâmplă pentru fiecare zodie în parte și te invit să vezi și de la zodie și de la ascendent, vezi și ce fac persoanele cele mai dragi ție și hai să începem. Zodia berbec. Dragi berbeci, pentru voi se simte așa destul de intens această axă a banilor care este activă și fie apar cumpărături de făcut, fie știu eu vreți să investiți în ceva anume, vreți să vă asigurați de ceva, poate aveți de plătit o asigurare sau aveți ceva important. Însă, tot în această perioadă, și spun perioadă pentru că energiile astea sunt foarte puternice vineri, doar că ele se simt deja și se vor simți și în weekend. Acum, discutăm despre o perioadă în care este bine să te axezi mai mult pe partea aceasta de sănătate. Uite, poate chiar o femeie te poate ajuta să-ți îmbunătățești starea de sănătate, chiar dacă este ceva banal, chiar dacă este ceva mai serios. La muncă, uite, lucrurile se pot îmbunătăți, însă, vezi tu, soluția vine printr-o persoană din familie, prin toată povestea asta. Soluția ține de trecut, de o casă, de un teren. Soluția ține de a-ți aminti ce s-a întâmplat acum nu știu cât timp, ca să nu mai repeți experiența. O zi cu o foarte mare încărcătură, cu toții vom fi prinși pe tot felul de activități, tot felul de activități. Însă, este important, dragi berbeci, de menționat faptul că veți reuși să treceți cu bine peste aceste lucruri. O singură chestie, încercați să evitați tensiunile cu persoanele din casă și din familie. Asta e important. Opt de cupe. Vrei să lași ceva în urma ta, da? Lași o perioadă în care ai stat, ai studiat, ai analizat o situație și acum te gândești să mergi înainte. Mai văd o legătură cu un copil aici sau cu o persoană dragă ție. De asemenea, văd că este o zi în care poți să intri în contact cu un suflet pereche. Și aici mă refer la o persoană dragă sufletului tău. Poate să fie un copil, un prieten, persoana iubită, poate este o persoană care are un aspect fizic mai tânăr, mai copilăresc. Apoi avem regina de cupe, foarte multă apă, deci mulți berbeci aveți parte de o zi foarte emoțională. Unii poate aveți legătură cu zona medicală, zona spirituală, dar este și o perioadă așa în care unii berbeci puteți să aveți și legătură cu zodii de apă, rac, scorpion sau pești. Ultima carte, regina de monede, deci uite, femeile au un rol important în viața ta. Poți să mai ai legătură și cu o zodie de pământ, taur, fecioară, capricorn. Este o zi în care reușești să stabilizezi ceva în viața ta. Poate unii
Chiar mergeți să rezolvați ceva la niște instituții publice sau aveți niște discuții importante aici cu niște femei dragi vouă. Energia feminină își spune cuvântul pentru tine în ziua de vineri. Zodia Taur. Dragi Tauri, pentru voi este o zi în care, în primul rând, se accentuează tensiunile în relația cu persoana iubită și poate să fie și o zi în care este bine să vă concentrați și pe zona voastră de confort, pentru că, da, dintr-un anumit punct de vedere, acolo probabil nu prea v-ați axat. Pot apărea tensiuni în relația cu persoana iubită, în relația cu un copil, tensiuni legate de zona afacerilor sau tensiuni în anturajul copilului, știu eu, însă, pe de altă parte, relațiile cu ceilalți sunt destul de intense. Poate ești provocat, unii poate dați peste persoane așa mai răutăcioase sau persoane, știu eu, mai sensibile din fire și din acest motiv, dragi Tauri, vi se cere să și comunicați, da, ceea ce vă deranjează, pentru că de acolo poate să vină soluția prin comunicare. Soluția poate să vină prin intermediul rudelor, prin intermediul persoanelor dragi ție, printr-un drum, poate chiar prin intermediul unor vecini, cumva de acolo e soluția. Că m-am gândit să vă dau și soluție, nu doar să vă panichez că e război pe cer, că asta se întâmplă odată la ceva timp, deci nu e ceva nou. Hai să vedem, dragi Tauri, ce faceți voi. Împărăteasa, 10 de spade, uite, e un sfârșit aici. Sfârșit, poate e ceva legat de o problemă de sănătate, de o veste pe care o primești, legată de o instituție publică, legată de o nedreptate pe care poate cineva o face. Împărăteasa e cartea ta în tarot și este și energia generală pentru ziua de vineri. Deci, mulți Tauri o să vă concentrați mult pe propria persoană și o să vă dați seama că e nevoie să lăsați o anumită relație deoparte. Pentru că mulți Tauri o să vreți în perioada asta să închideți tot felul de relații. Fie că sunt relații de prietenie, fie că sunt relații de iubire, de la muncă, da, ele merg spre o anumită direcție. Apoi avem 8 de monede, deci ești foarte prins pe muncă. Astăzi poate ai ceva de finalizat sau, eu știu, unii Tauri treceți prin niște schimbări la locul de muncă și poate chestiunile astea nu vă plac. 4 de bâte, uite, până la urmă petreci, te simți bine. 4 de bâte înseamnă bucurie, petrecere, armonie. Tot 4 de bâte poate să însemne și un moment foarte bun pentru tine, în care te bucuri alături de cineva. Da? Este o persoană care te încurajează, care te aplaudă cumva și poate să fie o zi și cu multă pasiune pentru unii Tauri, că până la urmă vă dați seama că e cazul să nu mai luați lucrurile chiar atât de în serios. Zodia Gemeni. Dragi Gemeni, pentru voi este un moment așa destul de tensionat pe sănătate, poate la muncă, poate sunt chestiuni legate de relația cu un coleg, ceva legat de un proiect. Însă vedeți voi, dragi Gemeni, trecutul ăsta bate serios la ușă. Și pe lângă faptul că sunteți prinși pe partea profesională sau poate pe partea asta de sănătate, și rudele mai vor câte ceva de la voi. Pot apărea niște tensiuni în relația cu o femeie. Poate să fie o femeie din casă, din familie. E cineva care te ajută să-ți clarifici o anumită situație. Poate inițial nu-ți place povestea, dar e ceva benefic pentru tine. Ideea este că din povestea asta fie ți ies bani, fie este un moment de schimbare pentru tine, poate la nivel emoțional, mental sau chiar fizic apar schimbări legate de bani. Dai bani, primești bani, începi să conștientizezi care e valoarea banilor, că sunt și ei o energie și că nu sunt tot în lume, dar asta este, trebuie să ne mai și îmbrăcăm, să mai și mâncăm, că nu se poate să trăim cu aer. Cam așa aici și la tine. Cumva, dacă vrei, o zi în care banii te salvează sau încrederea în tine, da? Iarăși, încrederea în tine, se rezolvă ceva. Cu toate că, repet, dragi Gemeni, cu siguranță sunteți prinși din toate părțile și pot fi chestiuni legale asupra cărora reveniți, posibil și acest lucru, sau pentru alți Gemeni sunt chestiuni legate de viața voastră, în general vorbind. Hai să vedem. Na, și soluția asta vă cam scoate din zona de confort pe voi. Mai pot apărea tensiuni pentru unii în relația cu persoana iubită, în relația cu un copil.
Regele de bâte. Uite, o legătură cu o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Da, este și o zi în care ești dornic să explorezi tot felul de lucruri. Poate să fie și o zi în care te revezi cu cineva, vrei să te împaci cu o persoană. Deci ești prins pe tot felul de lucruri. Asul de cupe. Uite, o veste bună care apare. O speranță mare pe care o ai. O zi în care dai dovadă de foarte multă sensibilitate. 10 de spade. Un sfârșit. Ceva se sfârșește, ceva se finalizează. Poate e ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine. Apoi avem 4 de bâte. Uite, până la urmă petreci, până la urmă primești o veste bună. Te întâlnești cu prietenii, cu persoana iubită. Miroase deja weekend pentru foarte mulți gemeni. Zodia Rac. Dragi raci, astăzi soluția e la voi, clar. Da, este o zi în care, în primul rând, se mențin tensiunile în relația cu femeile din viața voastră. Pot fi discuții în contradictoriu, pot fi drumuri pe care le faceți și, de asemenea, se pot menține și tensiuni legate de persoana iubită, copilul tău, anturajul copilului, poate un proiect, o colaborare. Acolo e agitație mare, dar uită că soluția vine de la tine. Și ți se spune clar să încerci să te concentrezi pe ceea ce se poate în momentul de față. Poate chiar ți se cere să alegi puțin plăcerea ta, să alegi sufletul tău și să nu te mai sacrifici atât de mult pentru toată lumea, că până la urmă fiecare este responsabil de propria viață. Nu ești tu persoana responsabilă pentru toți. Cel puțin, da, eu așa văd că ar fi bine să te mai concentrezi puțin și pe sufletelul tău. Da? Contează și ceilalți, este adevărat, dar nu le poți tu rezolva pe toate. Nimeni nu poate. Asul de bâte. 5 de monede, uite. Abandonezi ceva, lași ceva în urma ta, poate e ceva ce nu-ți place, privind un inamic, privind o persoană cu uniformă, poate să fie și o persoană din zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător sau cineva care lucrează cu mintea, o persoană care poate lucrează la stat. Asul de bâte, apoi, o speranță foarte mare pe care o ai în această zi, o activitate nouă pe care o faci. Dar totuși văd că unii raci spuneți gata, hai să lăsăm ce a fost rău deoparte și să mergem cu ceea ce ne împlinește. 9 de spade, uite, mult stres, da? Tot felul de gânduri pe care ți le faci. 9 de spade câteodată înseamnă și mult stres pe care îl avem pentru nimic. Este clar aici că ceva nou este pentru tine și e normal să-ți faci tot felul de gânduri, e normal să spui uite cum o să fie, dar poate e bine mai întâi să te bucuri de căldura sufletului tău, da? Ultima carte, 7 de bâte. O zi în care poate să apară o provocare pentru tine sau un moment în care încerci să convingi o persoană de un anumit lucru. Uite, e o hotărâre aici care se ia. Ești foarte sigur pe tine, ești foarte hotărât în ziua de vineri și asta e foarte, foarte bine. Zodia Leu. Dragile, știți cum, astăzi v-ar prinde bine odihna. Da, odihna ar fi superbă pentru voi, pentru că na, mai pierdeți controlul asupra lucrurilor, totul începe să devină foarte ciudat pentru voi și începe să simțiți mult mai intens tensiunile legate de casă, familie, viață profesională. Poate să fie vorba și despre o nedreptate acolo. Poate unii lei vă dați seama că nu sunteți cu persoana potrivită sau spuneți bun, sunt cu persoana potrivită, dar Marte acolo pe casa a patra zice de rude, zice de familie, poate acolo e problema. Alții poate aveți niște lucruri importante de rezolvat privind casa, familia, cumva trebuie să vă împărțiți așa între două direcții, între statutul vostru și familie, casă. Bun, sau aveți de a face cu persoane cu autoritate asupra voastră, sunteți prinși pe chestiuni de genul acesta. Pe de altă parte, axa aceasta a banilor este activă, cumva primiți bani, dați bani, adică vedeți că vă vin bani, dar mare atenție pe ce îi cheltuiți. Da? Oricum Saturn acolo nu vă lasă să faceți chestii de capul vostru și pe de altă parte, soluția vine prin a închide, prin a elibera, prin a asculta intuiția ta, dar în mod special prin a te elibera dintr-o situație ciudat, da? Dintr-o situație ciudată. Este vorba despre a închide, despre a renunța, despre a înțelege că totul are un început și un sfârșit.
Însă, dragilei, repet, fiți puțin atenți astăzi și pe sănătate, dar și pe activitățile pe care le aveți de făcut, că nu sunteți voi în cea mai bună energie din lume. Dacă vreți, pentru voi ziua de vineri e bună să dormiți, să meditați, să mergeți la o mănăstire într-un loc retras, undeva să vă odihniți sufletul. Părerea mea, acum îmi dau seama că nu se poate, dar măcar încercați să dați puțin un pas în spate. Da? Fiecare om mai are nevoie și de o mică pauză și pentru voi ziua de vineri mai vine cu o mică pauză. Gata, și din weekend toată lumea este a voastră. 2 de bâte, 6 de spade. Un drum lung, te uiți undeva în depărtare, aștepți un răspuns de la o persoană importantă, faci o călătorie îndepărtată, da? O bucurie care apare pentru tine sau tu faci o bucurie unei persoane, te duci în vizită la cineva sau faci un drum către o situație dragă sufletului tău, către o persoană. 10 de cupe, uite, mergi la familia ta, nu știu. Unii intrați în contact cu o persoană care se află la distanță, o persoană din casă, din familie, sau mergi undeva și te întâlnești cu rudele, cu persoanele dragiție, sau mergi undeva într-o adunare de oameni. Ultima carte, 2 de cupe, uite, totul bine și frumos. Doar că, așa cum spuneam, dragilei, vedeți cum din grupul ăsta mare de oameni, da, trebuie să stați puțin retrași așa voi cu o persoană dragă, nu lăsați puțin chestiile astea deoparte. Poate să fie și o zi în care unii lei vă revedeți cu niște rude, cu persoane de prin trecutul vostru și trebuie să le și acceptați și să înțelegeți că fiecare om are nivelul său. Acum, rudele de sânge, mai ales, nu ni le alegem noi, așa că e nevoie să acceptăm. Asta este. Pe de altă parte, unii lei, ieșiți în oraș, ieșiți undeva, vă întâlniți cu o persoană dragă vouă sau cunoașteți o nouă persoană și chiar pare o zi de vineri foarte liniștită. Zodia Fecioară. Dragi Fecioare, pentru voi, în primul rând se accentuează aceste energii puternice legate de acte, legate de nedreptăți, legate de chestii care trebuie clarificate, dacă sunt legale, nu sunt legale. Unii poate aveți drumuri de făcut, dar știți cum, v-am mai spus, Dana, acum repet, eu îmi fac datoria, spun cine vrea să înțeleagă bine, cine nu, la fel de bine. Da? Încercați să fiți atenți ce vorbiți. Da? Ce vorbiți, adică fiți puțin atenți ce comunicați, mai bine spus cum comunicați. Cu Marte acolo vedeți că puteți să spuneți niște vorbe care să alunge niște oameni definitiv din viața voastră. V-am mai spus, oamenii sunt sensibili la vorbe în perioada asta, foarte, foarte sensibili, mai ales la critică. Aia e problema mare și o să fie 9 luni de zile. Nu că are cineva ceva cu voi, dar trebuie să fiți atenți, că din dorința de a ajuta pe toată lumea și de a vă concentra voi pe detaliile voastre, puteți să spuneți niște lucruri ciudate. Da? Bun, apoi, vedeți că este și o zi tensionată oarecum în relațiile cu ceilalți. Vă spuneam eu că este un moment în care trebuie să vă treziți puțin la realitate, că nu toată lumea e pentru voi, nu toată lumea are nevoie de ajutorul vostru, nu toată lumea și apreciază ceea ce faceți, că asta e viața. Și de asta tot vă sfătuiam eu că este o perioadă foarte bună pentru voi în care dacă vreți să faceți un gest frumos, gândiți de două ori înainte să spuneți și spuneți doar dacă vi s-a cerut ajutorul sau părerea. Da? Repet, e doar ceea ce văd, n-am nimic cu voi, iubesc fecioarele și eu am multe în jurul meu, fără ele nu cred că aș mai fi aici, da? Dar asta este. Pe de altă parte, da, uite, e o zi în care intri în contact cu foarte mulți oameni și uite, soluția pentru tine vine printr-un prieten, printr-un grup mai mare de oameni, prin a vedea lucrurile de la un nivel macro, da? De a vedea lucrurile cumva la un nivel mai înalt. Ai prieteni care să te ajute, ai oameni care sunt acolo lângă tine și soluția vine prin a te gândi puțin poate și la viitorul tău. Și la viitorul tău, dacă tu acum îți consumi energia pe tot felul de chestii, că nu-i stă bine lui aia părul, că nu știu ce face, că s-a îmbrăcat nu știu cum, că trebuie neapărat să-i dai mâncare deși nu ți-a cerut, da? Și are deja cămara plină, mai târziu, nu știu cum o să fie, de asta spun, mai gândiți-vă puțin și la sufletelul vostru, că uite cu Venus acolo, ar trebui să străluciți, să vă ocupați de voi, cum arătați, cum sunteți, cum vă simțiți. Da? Lăsați-i puțin pe ceilalți, chiar dacă n-au ei ori direcție, o vor găsi cu siguranță.
Hai să vedem, dragi fecioare, ia uite, 5 de spade, 5 de spade, cavalerul de bâte. Păi cineva îi se aruncă așa cu capul înainte într-o situație. Da, am rămas cu reflexul să arăt către cameră, către camera din față. Da, e o situație în privința căreia ai stat ascuns sau ai evitat să comunici. Și acum, uite, cineva se aruncă așa cu capul înainte, da? Și începe și spune, uite, până aici e teritoriul meu, de aici încolo e teritoriul tău. Un oarecare compromis văd aici, dar și o situație care a fost făcută așa pe repede înainte. 5 de monede, uite, cineva abandonează, cineva lasă în urmă ceva anume. Poate să fie un moment, dragi fecioare, da, acopăr aici că iar o să îmi aduleze videoclipul că e cu chestii nud. O zi în care e bine să fiți puțin atenți și pe sănătate, dar văd că e ca și cum lăsați în urmă ceva. Poate spuneți gata, abandonezi o situație, alții poate merge să rezolvați o problemă medicală, nu neapărat a ta, te duci să-i cumperi pastile unui vecin, poftim. Da? Ultima carte, cavalerul de monede. Păi uite, e clar aici că în final te așezi, în final rezolvi problema, doar că ceea ce afli poate inițial nu-ți place sau poate te trezești cu persoane care reacționează fix ca tine și atunci în momentul în care ne vedem în oglindă nu prea ne place chestia asta. Uneori ne place când e vorba de lucruri frumoase, când e vorba de lucruri negative nu ne place. Da? Deci până la urmă se așează, rezolvi ceva legat de o sumă de bani, rezolvi ceva important, îți crește speranța, îți crește bucuria, deci rezolvi o situație. Da? Rezolvi o situație importantă. Zodia Balanță. Dragi balanțe, ce faceți? Ce faceți că pentru voi soluția e, știți cum, intensă. E intensă, e dificil. În primul rând, dragi balanțe, este o perioadă în care axa aceasta a banilor e activă și primiți bani, dați bani la rândul vostru, mai apar și cheltuieli. Poate unii vă treziți că uite, am cerut prea mulți bani pentru un serviciu și nu făcea atât, alții vă treziți că ați cerut prea puțin, pentru alții apar cheltuieli. Acum e bine să fiți și voi atenți pe treaba aceasta. Pe de altă parte, fiți puțin atenți pe sănătate, dar și pe muncă. Acolo vi se cere să vă mai odihniți puțin, vi se cere să abordați lucrurile puțin diferit. Și știți cum? Pentru voi soluția e ca și cum sunteți împărțiți în foarte multe direcții și acum nu mai știți ce să alegeți. E ca și cum simțiți că nu mai faceți față. Ei, soluția, dragi balanțe, ține de asumare. Ține de a spune odată și bine cine ești în societate, ce vrei, de a-ți asuma o responsabilitate, de a lua o decizie oficială privind relațiile tale sau de a-ți asuma rolul de șef, posibil și acest lucru. Într-o relație oficială trebuie să te decizi. Uite, eremitul 3 de spade, deci cineva îți spune să abordezi lucrurile cu o mai mare seriozitate. Mare atenție cu banii, cât dați, cui dați, da, ce faceți, pentru că ceva poate să nu fie în regulă. O legătură cu un scorpion mai văd. Parcă finalizați ceva sau negociați ceva anume. Unii poate aveți legătură și cu o fecioară. Acum, na, Venusa voastră e pe ultima casă astrologică și ce e drept nu intră o poziție foarte bună, mai ales nu poziție cu Neptun. Da, acum, na, mai stă puțin și săptămâna viitoare reveniți la normal. Îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni, dar și o decizie importantă pe care tu o ai de luat. Temperanța, o legătură cu un săgetător, uite, până la urmă găsești aici un punct de mijloc, găsești un echilibru, poate chiar, știu eu, cu multă înțelepciune, dar e nevoie, da, uite, cum zice Regina de Spade, să fii ferm, să clarifici ceva, să iei o decizie. Și e o zi cu decizii pentru tine, chiar dacă nu-ți place, chiar dacă nu-ți convine, stai puțin singur, relaxat, liniștit, fără influența nimănui și tot înainte. Și încă un avertisment, atenție astăzi în relația cu autoritățile. Zodia Scorpion. Dragi scorpioni, de ceva timp tot sunt tensiuni în relațiile cu ceilalți. Chiar unii scorpioni poate ați stat, ați răbdat și acum începeți și spuneți, uite, treaba asta e nedreaptă, treaba asta nu e corectă, nu e ok. Poate e ceva legat de un copil, de banii voștri, de modul în care sunteți apreciați de către oamenii din jurul vostru, dar
Este și o perioadă în care sunt tensiuni în relația cu un partener de afaceri, în relația cu un copil, pe tot ceea ce ține de viitorul tău din punct de vedere financiar. Adică vi se cere, dragi scorpioni, să luați niște decizii. Soluția vine din zona legală, printr-un proces, prin niște acte, printr-o mutare, prin partea aceasta de divinitate. Ia vedeți voi intuiția voastră ce zice în legătură cu munca, în legătură cu a face ceva din punct de vedere practic sau în legătură cu a lua o decizie legată poate chiar și de viața privată. A venit pisica să vă salute. Soluția vine printr-un drum lung, printr-o călătorie îndepărtată, poate, sau din străinătate. Uite, regele de monede, 9 de spade. Te stresezi, te uiți aici în mai multe direcții. Apare o bucurie pentru tine. Regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Te stresezi în legătură cu mediul rural, în legătură cu o casă, cu un teren. Poate este ceva legat de o sumă de bani pentru alți scorpioni. Spânzuratul și uite, apare un oarecare blocaj. Unii puteți avea o legătură cu zodia Pești, dar știți cum? Este o zi de vineri în care vi se cere să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Da? Să vă deschideți și în fața unor noi lucruri. Ultima carte, Regina de Spade, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar vi se cere să vă dați seama că soluția, da, din nou, ține de acte, ține de asumare, ține de a avea o poziție fermă, de a hotărâ ce faceți. Uite, tu și cu cineva încercând să priviți o situație dintr-o altă perspectivă, încercând să faceți lucrurile să funcționeze diferit. Da, adică trebuie să vedeți relația asta cu alți ochi, trebuie să vedeți situația asta cu alți ochi, să găsiți soluția necesară. Zodia Săgetător. Dragi săgetători, ce faceți? Mai puteți? Dragi săgetători, o perioadă în care tare mult v-aș ruga să fiți puțin atenți pe tot ceea ce ține de starea de sănătate. Dacă vedeți că apare o problemă, puneți pauză, beți ceaiul preferat și stați puțin în pat, da? Sau relaxați-vă măcar, pentru că este o perioadă în care nu aveți energia necesară și o să mai dureți. Concediu nu vă puteți lua, este adevărat, nu aveți cum, mă rog, unii dintre voi, așa că vi se cere odihnă. Multă odihnă. Acum, pe de altă parte, de ceva timp, nu știu, e ca și cum nu mai ai o bază din punct de vedere profesional. Ceva nu mai este stabil. Poate este ceva legat și de relația cu partenerul, relația cu familia, cu șeful. Deci acolo sunt niște situații ciudate. Păi, soluția, dragi săgetători, ține de a închide. Da? Soluția ține de a visa frumos pe de altă parte, de a vă asculta intuiția și, repet, prin a închide, prin a purifica pur și simplu o situație. Prin a vă asuma, băi, gata, pierd chestia asta, risc, dar măcar sunt liniștit. Deci vedeți ce vă face rău, că sunt niște chestiuni acolo care nu vă fac rău și tare mie mie că discutăm iar de prieteni, iar de grupuri de oameni, de faptul că sunteți influențați în perioada asta de ideea asta că ce zice lumea. Lăsați lumea ce zice, că nu lumea vine și vă mângâie pe obraz, nu lumea vine și vă dă de mâncare. Da? De asta spun. Adică faceți ceea ce simțiți. Pentru unii săgetători poate să fie un moment de cumpănă, da, pe relații, pe relația de cuplu în mod special. Hai să vedem. Uite, moartea, o legătură cu un scorpion, nu te gândi la lucruri negative. Uite, deci așa cum spuneam, te stresezi în legătură cu un final, dar e vorba de o transformare, mai bine spus. Cineva trece într-o altă etapă, cineva se transformă din omidă în fluture, cineva merge într-o direcție mult mai pozitivă. Tu treci printr-o perioadă de schimbare, e normal să te stresezi, este normal să-ți faci tot felul de gânduri. Eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară, dar unii văd că întâlniți o persoană care vă poate sfătui, care vă poate ajuta în ziua de vineri.
Este o persoană foarte dulce, iubitoare, este o persoană înțeleaptă. Poate chiar este vorba despre un eveniment simbolic pentru unii dintre voi pentru acest an 2023, în special pentru luna aceasta noiembrie. 3 de bâte, ultima carte. Deci omul ăsta îți dă un sfat și apare o primă deblocare, un drum scurt pe care îl faci. Cineva care îți vine în vizită. O discuție pe care o ai cu cineva. Da? Și este ceva care se rupe, care se transformă pentru alții dintre voi. Zodia Capricorn. Dragi Capricorn, da, și voi simțiți așa tensiuni de ceva timp. Poate chestiuni legate de prieteni, anturajul vostru, anturajul copilului. Chestiuni legate de o afacere, de o sumă de bani, dar și alte tensiuni legate de acte, legate de drumuri, credințele voastre. Păi mai știți ce să credeți, unde să vă duceți, tot felul de chestiuni de genul acesta. Parcă vă fuge așa pământul de sub picioare. Dragi Capricorn, soluția vine prin ceilalți, soluția vine prin partenerul de viață, prin clienții tăi, prin oamenii care îți sunt alături și chiar și prin oamenii ăia care... Știu eu, îi ai acolo lângă tine, știi foarte bine că nu îi suporți, nici ei nu te suportă, nu vă suportați reciproc, dar cum ar fi stați în același birou că nu aveți ce să faceți. Da? Asta e povestea momentan, cam așa și aici. Cumva de acolo vine soluția, pentru că da, se accentuează iarăși ideea aceasta de viață profesională, viață personală și trebuie să luați o decizie sau trebuie să vă împărțiți cumva în mai multe direcții. 4 de spade. Vrei să te odihnești, vrei să te relaxezi. Pe de altă parte apare o bucurie, apare o victorie. Acum, pentru unii capricorni, aspectele astea pe cer chiar sunt benefice, dar depinde de fiecare ce situație vă aflați. Da? Te bucuri de ceva anume, te bucuri de weekend, să ia o decizie oficială. Regina de spade, deci, așa cum spuneam, se clarifică ceva. Unii puteți avea o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vârstător. O decizie legată de bani, văd aici, de sănătate. Ultima carte, 5 de bâte. Deci tensiunile se pare că se mențin în aer pentru unii capricorni, dar este și o zi în care puteți să aveți discuții în contradictoriu cu cineva sau pur și simplu să aveți o stare interioară puțin mai agitată. Cu toate că eu văd aici bucurie. Da? Bucurie, victorie, o primă deblocare. Acum nu vă imaginați că în ziua de vineri, gata, se întâmplă minunea și ați rezolvat tot, dar apar niște vești, apar niște idei, apare ceva care te ajută pe tine foarte mult. Zodia Vărsător. Dragi vărsători, axa banilor activă. Nici nu mai știți cât valorați voi, cât vă plătesc ceilalți, pe unde se duc banii. Care, mă rog, ce este legal, ce nu este legal, ce e corect, ce nu e corect. E un mic mare haos acolo. Pot fi și chestiuni legate de partenerul de viață. Pot fi și chestiuni legate de actele pentru casă, pentru o familie. Parcă nu vi se pare drept, nu vi se pare corect. Unii parcă vreți să fugiți în lumea voastră, vreți să vă mutați, vreți să plecați. Deci sunt tot felul de chestiuni de genul acesta. Alții parcă simțiți că nu aveți o bază stabilă undeva anume. Și interesant e că soluția pentru voi vine prin muncă, vine prin asumare, prin a pune lucrurile în practică. Asta e soluția pentru voi. Prin a munci, prin a vă ocupa puțin și de rudele voastre, de animalele de companie. Soluția vine prin a vedea partea practică a lucrurilor sau cumva... Soluția vine prin îmbinarea teoriei cu practica. Bun, ai gândit-o, mergi și o faci, că dacă doar e în mintea ta și te plângi și nu ai făcut nimic, atunci n-are sens. Da? Cam așa și aici. Și voi înțelegeți mult mai bine decât alte zodii la ce mă refer. Hai să vedem, dragi vărsători, ce spune și tarotul. Deci soluții există. Da? Poate chiar să vă concentrați puțin și pe sănătatea voastră, că da, acum nu sunteți voi datori să faceți niște chestii pentru toată lumea. Da? Și tot spun asta că este o perioadă așa și pentru tine de sacrificiu. N-ai cum să-i mulțumești pe toți. N-ai cum. Rezolvi ceva, uite, legat de acte, legat de niște, știu, lucruri care se petrec, poate niște discuții interesante. Uite, 9 de bâte, ți este teamă aici de ceva, te simți obosit.
Unii puteți avea și o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Dar în general este o zi liniștită, este o zi bună. Doi de spade, deci e o decizie importantă în ziua de vineri. Poate să fie și o zi în care ești ceva mai tăcut, poate te concentrezi pe ceea ce ai de făcut, dar pentru unii vărsători poate vi se cere să vă dați și voi seama cât duceți. Da, mai ales când vine vorba de muncă. Vedeți că nu puteți să stați peste program, nu puteți să duceți voi tot, adică mai luați puțin o pauză. Asul de monede, ultima carte, o șansă care ți se oferă, este și o zi în care primești o dovadă concretă, mănânci ceva nou, mergi într-un loc nou, îți cumperi ceva, un lucru fizic. Dar tot eu cred așa că unii dintre voi, uite, primiți o veste bună, poate legată de un copil, poate legată de o persoană dragă vouă. Și poate vă dați seama că e cazul să mai aveți grijă și de copilul ăla interior. Chiar v-ar ajuta mult chestia asta. Zodia Pești. Dragi pești, o zi în care în primul rând se accentuează tensiunile dintre tine și ceilalți. Vezi că sunt oameni pe acolo mai critici, mai ciudați, mai cumva. Ei au rolul de a te trezi puțin la realitate. Ăsta e rolul lor. Acum, este și o perioadă în care ai încredere în tine, dar începi să-ți dai seama că teoria din mintea ta nu e aceeași cu practica. Una simți și alta se întâmplă, una simți și alta spui. Și aici trebuie să găsești un echilibru, părerea mea. Da? Pe de altă parte, o perioadă în care axa aceasta a drumurilor este foarte activă, axa cunoașterii, deci trebuie să cunoști multe lucruri, mergi, rezolvi chestiuni legate de acte, te întorci, iar pleci. Ai discuții importante, ai decizii importante de luat, doar că e mare haos acolo. Uite, îți dau o veste bună, în haosul ăsta cu siguranță găsești soluția dacă îți asculți intuiția și dacă te mai valorifici puțin și pe tine. Pentru că da, uite, soluția în perioada asta ține de a face ceea ce îți place, de a mulțumi copilul tău interior, indiferent de vârsta pe care o ai, pentru că acel copil interior nu moare niciodată. Cel puțin cât suntem pe aici, pe pământ, da, el e în noi. Trebuie să-l mulțumești și pe el. Da? Ia întreabă-ți așa copilul interior ce își dorește aici și acum, ce ar vrea să facă. Poate e un moment, dragi pești, în care uite, soluția vine chiar printr-un copil la propriu. Asta pentru cei care aveți copii sau pentru cei care vă gândiți să faceți. Printr-un proiect, prin partea aceasta creativă a vieții, prin iubire. Da, iubire, dar iubirea asta degeaba o dai tuturor dacă tu nu ți-o oferi și ție. Da? Hai să vedem, dragi peștișor, ce faceți voi. Hai că de sâmbătă Saturn este în mers direct și atunci se mai rezolvă lucrurile ușor, ușor, nu deodată, că Saturn îi place așa, cu încetinitor. Zece de bâte, spânzuratul. A venit și pisica, dacă o auziți, cred că o să vină iar pe masă. O legătură cu zodia Leu, dar este și o zi în care ai obosit, pur și simplu, sau ai multe responsabilități, ai multe activități de făcut. Poate chiar le simți destul de dure pentru unii dintre voi, vi se par destul de ciudate. Apoi avem șapte de spade. Uite, ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Poate să fie faptul că te simți puțin dezamăgit sau te simți trădat, mințit și o zi în care parcă nici nu prea vrei să comunici foarte mult cu ceilalți. Cavalerul de băte. Păi ți se cere să te mai și distrezi, să nu mai iei lucrurile chiar atât de în serios. Pentru unii mai văd aici o legătură cu o persoană energică, plină de viață. Poate este o persoană căreia îi place să se aventureze, îi place să trăiască din plin. Dragi pești, dacă nu sunteți într-o situație stabilă, aici lucrurile se clarifică, dar unii e ca și cum spuneți, e, asta e, ce a fost, a fost, hai să ne mai și distrăm că vine weekendul. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru ziua de vineri, eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Mai filmăm în perioada asta, v-am zis, în perioada asta, în formula asta câteva zile, dar am multe pe cap și apoi revenim la normal.
momentan asta e situația, vă aștept cu drag în aplicație, nu uitați de aplicație, mulțumesc că foarte mulți v-ați făcut cont deja, sunteți activi, vă văd acolo, vă aștept cu drag să fim în număr cât mai mare, vă mai pregătesc surprize, ușor, ușor, sper eu să ajungă aplicația acolo unde îmi doresc, să ajungă la cât mai mulți oameni ca să pot ajuta, să pot ghida. Vă îmbrățișez cu drag pentru că vă garantez că tot ceea ce apare acolo este scris de mine, este gândit de mine, nu e copiat de nicăieri, nu e scris de nicăieri și mereu îmbunătățesc, mereu ofer mesaje noi, mereu lucrez, da? Nu rămâne așa. Vă îmbrățișez cu drag, să aveți parte de o zi de vineri cât mai frumoasă și să ne vedem la previziunile pentru weekend, că avem evenimente și un weekend destul de intense.